Salutare, oameni buni! Astăzi o să dăm niște șuturi la poartă la inimă reală. Hai să vedem. Dar o să ne zică și RGBT ce gol să tragem. Din penalti să dau bar gol. E cam simplu. Vă arăt. Așa. Am dat doar gol, bă. Doamne. Ne-o zis și RGBT că mai am doar 10 încercări. Am avut 11. Hai să vedem din penalti. Bă, am dat bar gol. Am dat bar gol. Deci o merg așa, da. Uitați. Așa. Gol. Și a fost asta. Se trag șut de la poarta ailantă. Bă, o să fie cam greu, dar trebuie să vă arăt în față. Na, ce să fac? Gata. Hai să vedeți. Așa. S-a lăsat o leacă cam. Așa. Și uitați. Bu! Bă! Era cât pe așa să dau gol. Dar au mers fix. Mai aveam 200 adică 300 de kilometri de distanță și dădeam gol. Da. Și roadea asta, aia asta. Bela, ce rozi tu? Tu ce rozi? Lasă jos! Asta cum o reuși să iei asta? O bate pe una de jos. Da, nu-i nimica. Ori ceva, asta, câinele meu, Bela. Așa o cheamă. Va arăt spre poartă sau în jos? Eu cred că va arăt spre poartă, așa. Bum! Mai aveam 100 de kilometri și dădeam gol. Uite așa. Era să dau bară gol. Sau direct gol. Na, ce să fac? Așa, buf. Arăt în fața mu. Dar uitați cât de faină e mingea asta, bă. Ne-au luat-o din Germania și neva că au venit acasă. Uite. De la Champions League. Cu Cupa Mondială. Cum o câștiga Ronaldo. Opa. Așa, dau mingea mai încolo. Și... Bum! Pară gol! Bă, am dat pară gol! Și RGBT. Na. Am dat de la poartă bar gol. Să pune asta și RGBT. Ne-au zis că să pune. Ăsta o să îl trimit de lui Sami de pe Roblox. Da. Și lui Sinner. Hai. Și lui Ronaldo și lui Messi. Și RGBT o zis seară din penalti numai ca Ramona. E simplu. Bum! Bă, era asta gol. Da, erau 250.000 de kilometri și dădeam gol. Da, glumesc. Mai aveam doar 50 de mii. Da. Ne-au zis și RGBT. Ce să-i fac? Ramona. Gol! Dar să știți că azi, la fotbal, că azi am avut fotbalul, mă știți pe mine cu fotbalul, am dat gol cu capul la meci și una la penalti
bară crash gol. Na, vă vine să credeți? ChatGPT ne-a zis din voleu. Pentru că n-am, o dau eu sus și dau gol, da? Am dat un gol la mișto. Asta am dat chiar la mișto. Dar uitați să vă și fain arată tractorul ăsta. Era meu, dar l-au vopsit în auriu. Mai avem o bicicletă mare, dar aia e mai faină decât tractorul. Uitați-o! Mamă! Am avut noi o bicicletă în pod. Și uite-o, era urâtă, uite-o cum e. Era bună pentru mine să mă dau pe ea, dar era stricată. Că s-o da mama pe ea și o căzut în șansă. Na, amu... Stai și ne-o zis și GPT. A, da, am uitat. Din voleu. Așa. Vă arăt spre poartă. Buf! Că bară gol! Din voleu, bară gol! Ați văzut? Bară gol! Și dacă cum știți, mă cheamă Mateas. S-a terminat videoclipul. Pa, pa! Ne vedem data viitoare! Pa!